M-am întors de la recital. Să spun că mi-a fost dor și le-am spus și fetelor. Gata, gata, Blondie, nu exagera. Și cum a fost la recital? Păi... Mulțumesc, mulțumesc mult! Da? Păi o prietenă ne-a trimis să înregistrarea și a fost cam așa. Aplauze! Du-te! Pe bune, Kitty! Mă ucide ea. Ce? Ok, dar asta nu e motiv de ceartă. Tu, Lizzy, ce ai mai făcut? Am salvat de pe stradă niște pisicuțe abandonate. Wop, wop, eroină, wop, eroină mea. Ok. Dar tu, Blondie, ce ai mai făcut? Păi, eu m-am dat în roller coaster. Wow, am auzit că chestia aia chiar îți întoarce pe dos burtă. Mă întoarce pe dos. Ok, Kitty, poți să te oprești. Da, și ați mai auzit de Ana? Am auzit că a scăpat de operație. Păi, da, și că veni vorba de Ana și de boala ei, am auzit de un fruct. Era con la papaya. Ana! Apropo, cine e Ana? Da, chiar cine e Ana? Păi nu, tu vorbeai despre... Acum m-am încurcat. Poți să cânt? Oricine ar fi ea, hai să avem un moment de reculegere. Stai puțin. Cine ziceai că... Da, mă, eu am zis-o doar așa. A, păi eu am fost la ea și mi-a mulțumit că sunt alături de ea. Și ce ți-a spus? Orice s-a întâmplat, ai rămas cu mine când... S-a simțit rău? Eu am fost la ea. Și-a apreciat mult. Hai să nu mai vorbim despre asta. Eu am avut un recital. Am o idee. Dacă ai terminat cu intro-ul despre prietenie, cânti mult prea mult, Kitty. Mă taraf și le